Sfatul 5. Mențineți un mediu curat. Asigurați-vă că mediul în care trăiește câinele este curat și fără praf sau alți alergeni. Aspirați și curățați regulat spațiile în care petrece timp câinele pentru a evita acumularea de praf, polen sau alte particule care pot irita pielea sensibilă. Sfatul 6. Protejați câinele de temperaturi extreme. Atât temperaturile foarte ridicate, cât și cele foarte scăzute pot afecta pielea sensibilă a câinelui. În timpul verii, de exemplu, asigurați-vă că are acces permanent la apă proaspătă și oferiți-i umbră sau un loc răcoros pentru a se odihni. Astfel, preveniți deshidratarea și iritațiile de piele. Asfaltul încins poate provoca arsuri la nivelul pernuțelor. Un mic sfat. Dacă puneți mâna pe asfalt și nu puteți menține contactul mai mult de 5 secunde, înseamnă că acea suprafață este riscantă pentru animalul dumneavoastră. Iarna, protejați-l de frig și umezeală prin utilizarea unei hăinuțe adecvate. Expunerea animalului la temperaturi scăzute, mai ales în cazul câinilor cu blană scurtă, poate cauza degerături pe extremități.